Acest microbuz în genere s-a rupt în două în momentul în care șoferul a decis să se miște din locul respectiv. Dar nu asta mă uimește cel mai tare, mă uimește faptul că șoferul, după ce a văzut că s-a rupt microbuzul în două, el cu toate acestea continuă să meargă și să avarieze mașinile vecine. Dacă ai o imaginație bogată, cu siguranță poți face tot felul de chestii, iar dacă ai și o fantezie nebună, poți să creezi chiar și ceva fantastic. Nu cred că este confortabilă această bicicletă, însă cu siguranță este bună pentru o călătorie prin oraș. Nu doar că poți vedea orașul de sus, dar plus la aceasta îi vei înveseli și pe șoferii întâlniți. Ce calități trebuie să aibă acest șofer? Să fie atent, curat și să aibă o reacție bună, iar în acest șofer poți avea cea mai mare încredere. Fiecare șofer trebuie să fie atent când conduce, dar cei care conduc camioane trebuie să fie de 10 ori mai atenți decât toți ceilalți. Este de ajuns să nu calculezi doar câțiva centimetri și se poate întâmpla exact ceea ce vedeți acum în acest video. Doar priviți cum a agățat această mașină și fără ca măcar să își dea seama. Se mai întâmplă pentru că în momentul când virează, prin aceste oglinzi laterale nu ai cum, pur și simplu nu ai cum să vezi ceea ce se întâmplă în urmă. Șoferii mă vor înțelege. Șoferul din videoclipul anterior ar trebui să ia o lecție de la acest tractorist. Voi doar priviți ce face. Ar fi foarte, foarte mișto să fie toți șoferii ca acesta din imagine. Dacă îi vei spune cuiva că ai prins un rechin cu mâna, atunci cred că te-ar lua de nebun, dar dacă îi vei arăta și dovada cum este acest video, atunci este altă treabă. Unii oameni se tem foarte tare să meargă cu liftul și cred că eroul nostru de astăzi deja va merge și el numai pe scări, evitând de fiecare dată liftul. Imediat ce bărbatul a vrut să iasă din lift, a intrat peste el forțele speciale, așa că a trebuit să meargă mai departe cu noua lui echipă. Dacă în acest loc nu ar fi fost instalată camera video, șoferul nu ar fi aflat niciodată cine a dorit să intre în mașina sa. Acest bărbat a trebuit să care toate pungile și plus la aceasta să ducă în spate și un băiat a dormit. Iar acest lucru parcă nu ar fi de ajuns, el a mai scos un copil din mașină, pur și simplu e un super tată. Cu siguranță la școala auto nu vă învață ce să faceți în astfel de situații, dar în zadar, pentru că ar trebui să fii pregătit, căci în orice clipă poate ateriza un elicopter chiar pe drumul pe care conduci. Sunt oameni care, deși se aflau în mare pericol, au scăpat ca prin minune. Se spune că ei s-au născut în cămașă. Eroul nostru de astăzi este unul dintre ei. Camera video instalată într-o mașină a surprins momentul în care o mare bucată de fier a căzut direct în fața mașinii. E îngrozitor să ne gândim ce ar fi fost dacă mașina era puțin mai în față. Se spune că celebritățile nu merg cu metroul, dar depinde foarte mult pe cine considerați voi celebritate. De fapt, nimeni nu este mai prost sau mai rău decât cele mai populare celebrități. Sau este? Se pare că această fată are un potențial foarte mare, dar nu știe în ce domeniu este mai bine să-și dea seama de talentele sale. De fapt, ce contează? Și în metrou se poate de simțit mai bine decât pe podium, nu? Prieteni, dacă doriți să vedeți mai multe videoclipuri pe acest canal, le puteți vedea chiar acum aici, iar peste câteva secunde vor apărea și aici, așa că eu vă urez vizionare plăcută. Pa!